filmez foarte multe jocuri de genul și da, îmi pare rău dacă episodul trecut am fost o leacă mai, să vă zic, nervos. Ideea este că în felul următor. Este o chestie foarte enervantă și stresantă pentru mine, pentru că aplicația care o filmez o folosesc de atâta timp și ce se întâmplă? Eu, ca să știți, la început am avut și o problemă cu audio-ul, pentru că n-aveam căști și se auzea jocul foarte rău, se auzea jocul ăla, jocurile alea și eu în sine nici nu prea vorbeam tare, se auzea mai tare decât mine și aceea era un moment foarte stresant pentru că nu se auzea și eu asta doream să mă aud, cumva să-și vorbesc, dar să aud și videoclipul. Dar da, ideea e în felul următor, m-a enervat faza asta. Nu știu dacă, și ideea este că am încercat sute mii de versiuni să repar treaba cu căștile, pentru că am detectat că dacă, da, ați văzut, dacă filmez cu fără căști, jocul se aude și când filmez nu se aude. Poate e o problemă la căști, o să trebuiască să văd eu. Cei care poate vă mă pricepeți și ați auzit chestia asta sau o pățiți sau ați avut și ați rezolvat-o, puteți să ziceți și mie o recomandare ce pot să fac, pentru că nu pot să filmez niște videoclipuri care e important audio-ul, să auziți și voi și eu o să lau și voi nu. Asta mi se pare destul de tâmpit. Și văd că da, jocurile astea, da, și îmi pare dacă joc jocuri din astea, doar că, sincer, mi se par foarte unice și cumva își merită de prezentat pe YouTube, pentru că în principal respect în primul rând munca oamenilor care fac jocurile astea, pentru că gândește-te că să stai să faci fiecare pararamă de aici chiar stă mult. Am contat și dacă e luat de pe Toolbox, dar ca să înțelegeți, nici eu nu pot să filmez 100 și ceva de videoclipuri cu alte jocuri și cumva vreau să fac joculețe diferite, dar bicicleta asta n-a observat tipul că e cam băgat în perete. Da, în fine, lăsăm. Și asta merge. Da, știți de ce? Treaba asta că tot e singura ruginită. Uite, Artur. Привет, Артур. Привет, добрый день, добрый утро, добрый вечер, добрый... Здравствуйте. Ana contează că dacă e zi sau noapte, la mine e amiază, deci zdravствуйте. Ia. Bă, da, era mișto să meargă liftul, dar nu prea cred. Și mă enervează că eu văd avatarul, eu nu știu de ce n-aș vedea ăla că mai în față. Adică e mișto, dar se vede foarte tâmpit. Parcă mai bine n-aș avea corp, sincer. Pentru că uneori poate o să vedeți când sunt momente în jocul ăsta în care vor fi chestii de genul și când vrei să te uiți nu poți să vezi de corpul tău. Aia e treaba. Jocul în sine e foarte scurt, pentru că și ăsta e un fel de demo. Sunt chiar curios jocurile astea cum vor evolua peste câteva luni, pentru că sau peste câțiva ani, pentru că cred că vor avea niște... Deci mă las să scriu? Ok. Și jocul, da, în sine nu e foarte lung. Îmi pare dacă și jocurile astea sunt așa de scurte în felul lor, dar suntem. Sunt scurte pentru că nu prea... Ideea e că, da, găsești și jocuri multe, doar că și astea sunt faine de arătat, pentru că gândește-te că e bine să apreciem și developerii mici, oamenii care fac jocurile astea, cât de rele sau bune sunt jocurile, ok? Eu sunt optimist, am așa un fel de a fi optimist. E un generator. Da, dacă nu ți-ai dat seama, eu pe canalul ăsta și nu v-ați dat seama, de multe ori vreau să fiu optimist cu oamenii care lucrează la niște jocuri care totuși eu știu ce înseamnă să lucrez, că îți sar ochii, unor sunt niște bug-uri din alea care nici nu le știi și ce să le faci. Ia. Mamă, da, e destul de întuneric și lanterna asta, funcționează și lanterna, ok. Treaba asta nu era normal să o văd. Asta trebuie rezolvat, arată în primul rând tâmpit și nu prea dea nimeni în serios cu jocul de genul. Arată așa. Și văd că, uite și tu, eu în momentul ăsta trebuia să văd. Ia poți să ies din afară. Ce aș dori să ies de afară, dar cred că
e un fel din mod a ajunge. Și de aici vedeți că noi nu mai avem nimic. Nu știu ce. Și vom urca ce vom urca și o să scrie ceva în rusă care cred că îmi dau seama că scrie, cred că jocul încă este în lucru, ce voi putea așa traduce, adică va continua într-un fel. Da, în fine, jocul are potențial și ăsta, dar dacă ar face ceva cu corpul ăsta, nu, pe bune, e prea tâmpit. Da, poate și persoana din spate nu are așa o bună profesie la a face chestii de genul, dar sperăm pe viitor, pentru că na, timp este și ca să rezolve bug-urile din astea sunt destul de ușoare, cred. Na, contează cât de greu este să rezolvi. Dar na, eu la jocurile astea care le văd indie și foarte poate pentru unii sunt proaste făcute, eu le dau mult noroc la developeri. Da, ok, poate cum sunt ele, cum sunt, mie îmi pasă să fiu jocurile jucabile. Dacă sunt din alea troll și deloc jucabile, na. Dar bă, vedeți, o fază bună este că încă filmăm aici jocul ăsta și, da, încă nu știu ce tu, în urmă bâlbâi și, cum să vă zic, și, da, și prozdojenii, scarotă, buget, da, și cercăm noi este o versiune de test, să vadă tipul. Bă, ce mă cum eu șters, cum zice, shift-ul. Deci eu ca să... Da, ia să... Deci noi ca să ne mișcăm aici... Da, hai să încercăm să ajungem la scară. Care această treabă e destul de imposibilă. Ok, hai să ajungem aici să ne aruncăm. Și uite și tu, într-un joc de genul care știi că te arunci, a trebuit să vezi ce e jos. Eu îmi văd doar corpul. Adică, știu că florește mai mult jocul și îl face ăla cât mai realist. Dar am vrut să ajung în altă parte, dar nu am reușit. Aici în spate ce-i? A, e nimic. În fine, bă, jocul tare. Îi văd așa un potențial. E o față acolo. Și restul acolo e ciuciu, nu mai, cred că e decoratoriul ăla cu puține ori deloc. Da. Bă, fraților, cam ăsta e episodul. Da, cam atât pe acest episod, fraților, eu am fost